Vreau control, expertiză medicală, crima mafia, medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca. Uitați aici, astea sunt medicamente de transplant de rinic. Medicamentele astea îmi ține rinicul în funcționare. Dacă aceste medicamente nu le iau, îi se oprește rinicul. Vreau control, expertiză medicală, crima mafia. Uitați aici. Medicamente, transplantațion. Medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca. Crima mafia. Control, expertiză medicală. Control. Ia. Medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca. Control. Crima. Familia Jab, publicul Jab, pe interes, crima mafia. Ia. Medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca. Control, crima mafia. În 1999 mi s-a blocat nichi și am făcut dializă până în 2002. În 2002 am făcut transplant de rinic și mi s-au recomandat medicamente de transplant de rinic pe viață. Vreau expertiză medicală, crima mafia. N-am coronavirus, n-ai sida. Mare Jaf, crima mafia. Proiect drog, crima Germania. Germania m-a copiat transplantul de rinic. Mi-a furat scheletul. Ia. Medicamente de transplant. Am fost în spitalul Wiedershofen în Germania. Când în 2013 am mers în Germania, l-am încărcat de pui pe tir, cu contract, cu acte. Vă trimit contractele din Germania, cum am lucrat în limba română. Vreau expertiză medicală, crima mafia. Și am fost în Germania în 2013 și am lucrat până în 2016 cu acte, cu contract. Din 2016 până în 2017 la șomaj. Vreau expertiză medicală, papiere, coteț, amoniac, ca vechilul. Papiere, transplantațion, ortopedie. Și mi s-a făcut rău în ștal și am mers în spitalul Wiedershofen în Germania. Și acolo la urgență seara mi-au făcut toate analizele, mi-au copiat transplantul acolo în Germania. Și la spitalul Wiedershofen mi-au făcut eco pe laptop și mi-au furat scheletul, mi-au făcut toate pozițiile, m-au pus să stau și mi-au furat scheletul. Germania proiect drog crima. Mi-au făcut eco pe laptop și toate analizele mele le-au pus la altă persoană. Vreau o expertiză medicală, crima mafia. N-am coronavirus, n-ai sida. Această mafie vrea să-mi iei viața, mințește că am sida și mă închidă și mințească dacă am murit și mințească că am murit de coronavirus. Mare Jaf, crima mafia, n-ai coronavirus, n-ai sida. Crima mafia, Germania proiect drog crima, familia pe interes. Această mafie plătește familia și publicul cu bani să mințească că am sida. N-am sida, n-ai coronavirus. Control, expertiză medicală. Papire, transplantațion, ortopedie, crima mafia, crima mafia.